Vic, câți ani au trecut de când te-ai apucat de motorsport? Au trecut aproximativ 4 ani plini și frumoși, în care am avut momente foarte frumoase și am avansat foarte mult în cariera mea. Pasiunea mea pentru mașini o am moștenit de la tatăl meu, care încă de când eram mic a colecționat mașini de epocă, pe care le-am și condus pe drumuri private. De atunci am în sânge această pasiune și este singurul loc în care mă aflu în largul meu. Prima oară am urcat la volan când aveam 9 ani pe un Aro în brațele tatălui meu, că nu ajungeam la pedale, și țin minte că atunci a fost prima dată când am simțit că iubesc mașinile. Până acum în România am concurat în 3 campionate. Primul campionat în care mi-am făcut și debutul a fost Time Attack, Rotac, cu un Citroen C2. După am concurat în Romania Endurance Series, în care concurez și anul acesta cu această mașină. Și am concurat și în vehicule istorice pe circuit, cu o Dacia 1300 Alpine și cu un Ford Escort Mark II. În 2023 m-am dus prima oară în Franța la Formula 4 și n-am făcut prea bine, pentru că nu știam foarte bine tehnica, cum să conduci o mașină, și nu aveam un antrenor anume care să mă învețe asta. Dar în 2024, alături de Cătălin Țuțuian, am reușit să mă clasez pe locul 4 în sferturi de finală și asta a arătat doar progresul pe care l-am avut de-a lungul timpului. Am învățat în primul rând cum e să pierzi, pentru că pentru a câștiga mai întâi trebuie să și pierzi, să simți. Am învățat foarte multe tehnici noi de la niște maestri din acest sport, pentru că acolo antrenorii erau cei mai buni din lume și am plecat cu un bagaj foarte mare de experiență. În Italia am fost în noiembrie, în 2024. A fost o competiție, Steering Wheel Award se numea, în care câștigătorul primea un loc în campionatul italian de prototipuri. Eu n-am reușit să câștig acea competiție, deoarece erau mai multe criterii, dar am primit un loc în echipa lor oficială, în academie, în echipa Wolf Racing, și anul acesta particip alături de ei în campionatul italian de prototipuri. Ca în oricare altă echipă, ai beneficii de cei mai buni antrenori, cu foarte multă experiență. Cel care are echipa a participat în foarte multe campionate de-a lungul carierei sale. Alte beneficii ar fi că ai antrenor fitness, mă învață să mă comport, devin profesionist. Următorul pas mi-aș dori tare mult să fie în GT-uri, în GT3 sau în WEC, în campionatul mondial de anduranță. Este visul meu. Clar, ca oricare alt pilot, visul său este să fie în Formula 1, dar trăim în niște ani în care e cam imposibil. Dacă ar fi să plimbi în dreapta ta un pilot de Formula 1, pe ce pilot l-ai urca în mașină cu tine? Pe Kimi Raikkonen, este pilotul meu preferat din Formula 1. Stilul lui de a fi nu se compară cu nimeni nu va mai fi ca el. De curând ți-ai luat și permisul pentru 16 ani, ți-ai dorit foarte mult să conduci? Da, de când împlinisem 14 ani, îi tot ziceam lui tata că vreau mașină de 16 ani. Este foarte comod. În București se conduce șoferește, să zic așa. Nu se compară deloc cu ce fac eu pe pistă. Sunt două abordări total diferite și trebuie tratate ca atare. Anul acesta te vei da pe celebrele circuite de Formula 1 din Italia. Te-ai gândit cum va fi? Ești pregătit? Până acum m-am dat numai pe simulator, pe jocuri. Ai acasă? Da. M-am dat numai pe jocuri, pe pistele acelea. Monza, Mugello, Misano. Sunt multe piste foarte mari în Italia pe care mă voi da. Pot să zic că de-abia aștept. Sunt niște piste de mare viteză, niște piste
care sunt aprobate FIA pentru a fi în Formula 1, adică sunt niște piste perfecte. Va fi foarte interesant pentru că în același weekend voi împărți circuitul și cu alte campionate și cu alți rivali foarte buni și de-abia aștept. Ești în clasa 10, te-ai gândit ce vei face după ce vei termina liceul? Încotro te vei îndrepta? Momentan nu m-am gândit, dar mi-ar plăcea tare mult să continui cu cariera în motorsport. Asta este principalul obiectiv.